Bună seara, dragii noștri telespectatori! Vă spunem și în această duminică seară din studioul televiziunii Europa Nova Timișoara, unde în fiecare seară, după cum știți și sunteți în fața micilor ecrane, se difuzează emisiunea Cuvântul care zidește. Emisiune care, de regulă, reia tâlcuirea pasajelor Sfintei Evanghelii ce se citește duminică dimineața la Sfânta Liturghie, motiv pentru care întotdeauna și în această seară n-am făcut excepție, invităm preoți, teologi, studenți, oameni atașați bisericii, care să ne propună o altă perspectivă, poate, decât cea pe care am auzit-o dimineață la Sfânta Liturghie, în bisericile, mănăstirile din cuprinsul eparhiei noastre și oriunde se difuzează această emisiune. În această seară, în duminica în care se vorbește despre pilda vindecării slugii sutașului, avem un invitat care a mai fost la noi, de o vreme n-a mai fost, bine că a revenit acum spre finalul sezonului nostru de înregistrări, pentru că pe perioada lunii august va fi o pauză, este domnul profesor, doctorand Cristian Ilie Băleanu, profesor de religie la școala gimnazială, școala cu clasele 1-8, numărul 27 din Timișoara. Țin să vă corectez, numărul 19. Numărul 19, așa este. Da. Scuze pentru omisiune. Bine ați venit. Ne bucurăm că sunteți împreună cu noi în această duminică seară. Părinte, vă mulțumesc. Și că ați revenit. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Sunt fericit că putem fi în această duminică împreună și putem discuta mai multe aspecte legate de pericopa evanghelică de astăzi. Până să facem acest lucru, țin să vă anunț că fratele aici prezent în studioul nostru urmează în scurt timp să-și prezinte teza de doctorat luată la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Arad. Iată, după 5 ani de osteneli cărturărești, ajunge să își definitiveze aceste studii și să își prezinte în toamnă, în ședință publică, așa cum se obișnuiește, teza de doctorat. Care este titlul, dacă ne puteți spune? Și cine a coordonat această teză? Teza mea de doctorat unește două laturi importante ale teologiei, dogmatica și misiunea. Se intitulează Fundamentele dogmatice ale misiunii Bisericii Ortodoxe în lumea contemporană, coordonator științific fiind părintele doctor Ioan Tulcan. Am reușit împreună să ajungem la un consens, în primul rând, în ceea ce privește subiectul tezei, fiindcă și acest lucru a fost destul de greu. Cercetarea cuprinde mai multe etape, iar începerea propriu-zis a scrierii, a redactării tezei,
nu este nici de cum prima etapă, ci lecturarea cât or mai multor cărți și frecventarea cât or mai multor librării sau biblioteci. Resurse științifice. Iar împreună cu părintele am reușit să ajungem la acest consens, la o decizie asupra temei și într-un final, după, aș putea spune, ani de lucru, de studiu, de corecturi ale lucrării, am reușit să o finalizez în această vară. Sunt fericit că am ajuns în acest punct, în acest moment, să dea Dumnezeu ca și prezentarea să meargă bine și, din punctul meu de vedere, acesta este de-abia începutul cercetării mele teologice, fiindcă nu aș vrea să mă opresc aici, ci această prezentare să fie și o motivație în plus în ceea ce privește viitorul cercetărilor mele. Domnul profesor, să știți, dragi telespectatori și privitori, a terminat la noi prima formă de studiu teologic superior, Facultatea de Teologie din Timișoara, apoi și masteratul în teologie și iată acum continuă sau a continuat prin studiile acestea doctorale, finalizând această lucrare, cum ați auzit, care îmbină dogmatica și misiunea totodată. Să știți că dacă catedra noastră de misiologie de la Facultatea de Teologie din Timișoara și-ar putea permite un post de asistent sau preparator, acum nu mai există preparatori, ci doar asistenți, acela cel mai potrivit ar fi invitatul nostru din această seară. Vă mulțumesc! Revenind la ziua în care ne aflăm, ieri am avut sărbătoarea Sfântului Proroc Ilie Tezvitianul. Da. Vă spunem la mulți ani și pentru ziua de astăzi, pentru ziua de ieri, de fapt, în ziua de astăzi, pentru ziua de ieri. Da, ne ajută, și mulțumesc. Mai întâi, dacă ați vrea să ne spuneți ceva despre personalitatea acestui sfânt, Sfântul Proroc Ilie Tezvitianu. De ce l-avem în calendar, el care face parte din legea veche, fiind aproape singurul, deși mai este și Sfântul Proroc Ioan Botezătorul, dar este chiar singurul reprezentant al legii celei vechi, profet, care are o zi de prăznuire cu cruce roșie, cum zicem noi în calendarul bisericii noastre. Sfântul proroc Ilie Tezvitianul este o persoană marcantă a Vechiului Testament, atât în Biserica Ortodoxă, cât și în Biserica Catolică, deși Biserica Catolică nu-l consideră neapărat sfânt. Ca și pe Sfântul Constantin cel Mare, însă iau alți sfinți pe care noi îi considerăm fericiți, cum ar fi fericitul Augustin. Însă vreau să adaug faptul că pentru religia iudaică, din care Sfântul Proroc Ilie Tezvitianul făcea parte, el reprezintă o persoană și un punct de referință. Un model chiar de inspirație, un model de om ce are o legătură directă cu Dumnezeu, așa cum au avut și cunoscuții patriarhi ai Vechiului Testament și alți proroci tot din cuprinsul Torei sau respectiv al Vechiului Testament în limbaj creștin. Dacă ar fi să-l caracterizez pe Sfântul Ilie Tezvitianul, cred că cel mai bun indiciu sau în cel mai realist mod ar fi vremea pe care avem astăzi afară, deci este o vremă înflăcărată, concentrată și destul de austeră. Sfântul Proroc nu era o persoană austeră, ci a trăit o viață austeră. Să mă iertați că vă întrerup. Apropo de vremea de afară, de zilele trecute și chiar și de zilele pe care le parcurgem acum, să nu uităm că Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române, printr-un comunicat de presă săptămâna trecută, a îndemnat clericii de la parohii și de la mănăstiri și pe credincioșii, buni credincioși din țară și din străinătate, să se roage
pentru ploi la bună vreme în această perioadă, pentru potolirea arșiței, care afectează animalele și câmpurile, și chiar și pe oameni, dar și pentru ploaie la bună vreme. Și totodată trebuie să amintim faptul că Sfântul Proroc Ilie este cunoscut pentru aducerea ploii, fiindcă el însuși a trăit un episod de acest gen în perioada Vechiului Testament, în cursul vieții sale. Să încadrăm puțin istoric pentru telespectatorii noștri. Sfântul Proroc Ilie Tezviteanul trăiește într-o perioadă de scindare a regatului Israel. Deja lucrurile începuseră să se înrăutățească între regatul de nord și regatul de sud, între Samaria și Iudeea. Trăiește în perioada regelui Ahab și a împărătesei și a reginei Izabela, care știm că nu era de religie iudaică, având o influență destul de puternică asupra regelui Ahab, el fiind iudeu la origine, o influență negativă care în timp s-a perpetuat și regatul Samariei și-a pierdut identitatea și credința într-un singur Dumnezeu în cursul, de-a lungul mai multor secole. Regele Ahab se afla între ciocan și nicovală, dacă îmi permiteți, deoarece soția sa îl influența extrem de mult pentru a aduce poporul pe care îl păstorea mai aproape de religia politeistă și, în principal, convingerea sa mai aproape de convingerea sa în zeul Baal, zeul tunetului și al ploii. Însă observăm un episod important ce a avut loc sub ochii reginei Izabela și ai regelui Ahab, unde a participat și prorocul Ilie. Un moment în care o mulțime de oameni, probabil că vorbim de ordinul miilor, s-au strâns din cauza secetei. Iar rugăciunile închinate zeului Baal nu aveau niciun efect. Prorocul Ilie Tezviteanul, fiind într-un exil asumat, asumându-și această asceză, trăind în pustie și fiind hrănit doar de corbi, revine în regat și la curtea regelui și propune, spre dovedirea atotputerniciei lui Dumnezeu, un fel de competiție în limbaj actual. Însă această competiție trebuie privită în contextul societății respective, deoarece oamenii nu aveau școală în perioada aceea, inclusiv regii, nu aveau o gândire analitică, o gândire logică, ci puteau să își schimbe foarte ușor convingerile religioase, în funcție de lucrurile evidente ce se întâmplau. În funcție de ceea ce se întâmpla chiar și în natură. Mă gândesc acum, îmi trece prin minte modul copilăresc cum distingeam noi lucrurile bune de cele rele când în copilărie, sau care e mai tare e mai bun. Scuzați-mi exprimarea simplistă. Însă Sfântul Proroc Ilie Tezviteanul a observat aceste aspecte și, datorită duhovniciei sale, propune acest concurs sau acest mod prin care el va dovedi în curând supremația și existența atotputernicului și singurului Dumnezeu, Dumnezeului Israel. În Cartea a treia regilor ne este detaliat mai pe larg acest eveniment. Probabil majoritatea sau
mulți dintre urmăritorii noștri cunosc detaliile. Voi trece succint prin această acțiune, ajungând în momentul în care vițelul sau juncul sacrificat pe altar nu este mistuit de foc, așa cum nu este mistuit de foc la rugăciunile preoților lui Baal, dar este mistuit de foc la rugăciunile prorocului Ilie, specificând faptul că a fost udat cu foarte multă apă înainte. Și în acest mod, practic, odată cu pogorârea focului din cer și mistuirea completă, nu numai a juncului sacrificat, ci și altarului, toată mulțimea, inclusiv Ahab și soția sa, observă veridicitatea lui Dumnezeu, existența lui Dumnezeu. Adevărul, practic, Ilie îl arată pe Dumnezeu, adevărul, poporul adevărul, adevărul în sine. În acest mod, lucrurile încep să se schimbe, dar pentru o scurtă perioadă de timp, deoarece poporul samarinean revine la vechile obiceiuri, conducătorii săi, cei care l-au succedat pe Ahab, adoptă politici mai apropiate de religia politeistă și în acest fel lucrurile se încheie odată cu cucerirea de către asiro-babilonieni și destrămutarea lor și începutul robiei babilonice. Exact, strămutarea lor în centrul imperiului. Apropo de robie, domnule profesor, avem detalii despre o slugă a sutașului, da, despre un slujitor al sutașului, să zicem rob al sutașului. Și până să intrăm în aceste înțelesuri ale Evangheliei din această duminică, a patra după Rusalii, v-aș ruga să citiți, chiar nu este foarte, foarte, foarte lung, să citiți textul din Evanghelia după Matei, cred că este, nu? Da. Vindecarea slugii sutașului, capitolul 8, începând cu versetul 5, până la versetul 13. Pe când intra în Capernaum, s-a apropiat de el un sutaș rugându-l și zicând: Doamne, sluga mea zace în casă, slăbănog, chinuindu-se cumplit. Și a zis Iisus: venind îl voi vindeca. Iar sutașul, răspunzând, i-a zis: Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperișul meu, ci numai zic cu cuvântul și se va vindeca sluga mea. Că și eu sunt om sub stăpânirea altora și am sub mine ostași și îi spun acestuia: du-te și se duce, și celuilalt: vino și vine, și slugii mele: face asta și face. Auzind din sus, s-a minunat și a zis celor ce veneau după el: adevărat grăiesc vouă, la nimeni în Israel n-am găsit atâta credință, și zic vouă că mulți de la răsărit și de la apus vor veni și vor sta la masă cu Avram, cu Isaac și cu Iacov în împărăția cerurilor. Iar fii împărăției vor fi aruncați în întunericul cel mai din afară, acolo va fi plângerea și scrâșnirea dinților. Și a zis Iisus sutașului: du-te, fie ție după cum ai crezut. Și s-a însănătoșit sluga lui în ceasul acela. După cum bine ați început în prezentarea dumneavoastră, pericopa evanghelică din această duminică face referire la vindecarea unei slugi, iar conceptul de slugă, dacă suntem atenți și citim de mai multe ori această pericopă, observăm că, cel puțin în creștinism, capătă o valență nouă, o valență necunoscută pentru lumea laică sau păgână, în care a trăit Mântuitorul Iisus Hristos. Aș dori să încep cu începutul și să prezint contextul social și ierarhic al Imperiului Roman din acea perioadă.
În ziua de astăzi nu mai avem statutul de slugă, însă în perioada antică era o treaptă socială, treapta de cea mai de jos, în care se aflau foarte multe persoane din Imperiu. Atât în Imperiul Roman, cât și în Imperiul Grec, condus de Alexandru Macedon, și în toate regatele, apoi în cel otoman, și în cel otoman, până în secolul 19, dacă nu mă înșel. S-a abolit practic sclavagism. Dacă nu mă înșeală cunoștințele legate de istorie, cred că până în secolul 19, când s-a abolit sclavia, sigur, avem cazuri mai vizibile sau mai puțin vizibile de sclavie în întreaga lume. Observăm că aceste slugi aveau un stăpân sau un domn care trebuiau pe tot parcursul vieții să-i urmeze. Trebuiau să îi slujească. Însă, Mântuitorul vine cu o nouă perspectivă a conceptului de slugă. Mă iertați că vă întrerup. Putem deduce că sluga sutașului, și chiar ar fi bine dacă ne puteți spune câte ceva despre ce înseamnă sutaș, da, ar fi venit pentru că sutașul acesta, fiind cetățean roman, nu era originar din Palestina. Da. Și oare putem deduce că a venit împreună cu el, cum a zis dumneavoastră, că îi urmau robii sau sclavii toată viața pe stăpânii lor. Toată viața, da. Putem deduce că a venit, deci, practic, din altă parte. Aici s-a stabilit în Capernaum, unde are loc acțiunea Evangheliei. Există mai multe variante. Evanghelia nu ne prezintă rădăcinile acestui eveniment, însă existau robi din război, existau robi cumpărați, existau robi în perioada antică cel puțin, moșteniți. Existau robi moșteniți, existau robi care au devenit robi fiindcă nu și-au plătit datoria, așa cum avem, de exemplu, pilda datornicului nemilostiv, care și el la un moment dat devine rob atunci când exagerează prin comportamentul său neiertător. Însă, în ceea ce privește sutașul din Evanghelie, din Evanghelia de astăzi, și sluga sa, nu cunoaștem exact situația celor doi. Sutaș înseamnă centurion sau general din armata romană. Un membru al armatei care duce o viață destul de aspră, nu poate avea familie, nu poate sta, nu poate avea o casă într-un singur loc, nu poate, nu se poate desfășura într-un mod, haideți să spunem, relaxant, așa cum avem noi în ziua de astăzi obiceiul de a spune, ci depindea foarte mult de campaniile militare organizate de către împărat sau de către proconsulul regiunii din care făcea parte. Sutașul din Evanghelia după Matei, cel mai probabil era de origine romană. Iar în acest fel mai dobândim o informație, și anume că nu era iudeu, nu credea în Dumnezeu, ci era politeist. În ceea ce privește pe sluga sa, am studiat recent conceptul de slugă, termenul de slugă, în limba greacă, ce are mai multe, foarte multe forme, printre care și acela de tânăr sau de copil, că este de parte femeiască sau de parte bărbătească. În textul grecesc, în Septuaginta, este folosit doar de către sutașul din Evanghelia noastră, este folosit un termen diferit față de restul termenilor de slugă folosite în această evanghelie. Termenul se numește pais și reprezintă oarecum o relație
afectuoasă filială, părintească, între stăpân... Deci vă referiți la traducerea grecească a acestei evanghelii, că mai sunt evanghelii paralele. Vă referiți acum la Evanghelia de la Matei? La Evanghelia după Matei, da. Da. Deoarece, observăm aici... Deci are înțeles de părintesc filial... Părintesc filial, acest cuvânt pais, spre deosebire de dulos, care înseamnă strict slugă. La începutul Evangheliei observăm că mai este folosit cuvântul dulos, dar nu de către sutaș. Sutașul îl numește pe servantul său, pe sclavul său, pais. Acest termen este, din punctul meu de vedere cel puțin, vrea să scoată în evidență apropierea aceasta între cei doi și apropierea mai mult părintească, fiindcă în sensul simplist, crud al cuvântului, pais, în limba greacă, înseamnă fiu, copil sau chiar adolescent, în funcție de context. Prin urmare, Mântuitorul înțelege acest sens al cuvântului, dar Evanghelistul Matei ne explică mai mult prin descrierea modului în care acest sutaș se raportează la situația în care se află sluga sa și la modul cum vine la Mântuitorul și cere ajutorul, el fiind politeist. Avem foarte puține cazuri în Evanghelie relatate în care o persoană politeistă îi recunoaște divinitatea Mântuitorului și vine disperat la el pentru a-i cere ajutorul. Mai avem exemplul femeii cananeence, care este adus... Fica mea este rău chinuită de un demon. Care este adus în discuție chiar și de Sfântul Părinte Ioan Gură de Aur în omilile sale la Evanghelia după Matei. Este o similitudine destul de mare. Acolo avem, discutăm despre fica cananeencii, aici vorbim despre sclavul care era la fel ca un fiu pentru acest sutaș. În continuare, centurionul sau sutașul, generalul de armată, Evanghelistul Matei ne spune că îi mărturisește dumnezeirea Mântuitorului. Doamne, vine la el și îi cere cu ardoare această minune, fiindcă sluga sa era pe moarte. Avem un text similar în Evanghelia după Luca, ceea ce pune accentul tocmai pe această boală extrem de gravă a slugii sutașului. Fiind pe moarte, ne spune Sfântul Evanghelist Luca. În acest moment, Mântuitorul observă modul cuvios de a se raporta al centurionului și îi oferă, eu știu, vindecarea slugii sale. Încă un lucru pe care aș vrea să-l mai semnalez este faptul că avem în cuvintele sutașului o similitudine, o paralelă în rugăciunea sa către Mântuitorul, o paralelă între ierarhia militară ce a existat și există și astăzi în armată, și anume că fiecare general are la rândul său un general și așa mai departe, și ierarhia... Fiecare are un superior. Un superior. Un superior, un conducător. Un inferior. Exact. Și invers. Și ierarhia spirituală în vârful căreia se află Dumnezeu. Și îl consideră pe Dumnezeu un comandant de oști. Cine oare îl mai considera comandant de oști pe Dumnezeu în Vechiul Testament? Chiar poporul evreu, prin termenul de Savaot. În acest fel, Mântuitorul este covârșit de credința acestui sutaș și acționează conform cerinței lui, rugăciunii lui. Observăm că sluga sa este vindecată și Mântuitorul
pornește spre o altă minune. În continuare, cei care au citit capitolul 8 observă că o altă persoană pe moarte a fost vindecată, și anume sluga Sfântului Apostol Petru. Este un text destul de adânc, cu conotații diverse, pe care l-aș recomanda inclusiv studenților de la teologie să-l mai studieze, fiindcă mulți exegeți din ziua de astăzi, cel puțin protestanți, propun și alte viziuni asupra acestui text, însă Sfinții Părinți, cel puțin din câte am citit eu și am cercetat eu, observă această credință a centurionului care practic tronează însemnătatea pericopei evanghelice, credința nemăsurată a centurionului, care era de alt neam, care era de altă credință și care ulterior cu siguranță a început să creadă într-un singur Dumnezeu și să mărturisească pe Iisus Hristos ca Dumnezeu adevărat. Fiindcă fiecare, dacă observăm când citim cuprinsul Evangheliei, fiecare persoană vindecată de Mântuitorul a fost vindecată atât spiritual, în primul rând spiritual, cât și trupesc. Și a fost schimbată fundamental. Dacă a fost credincios, a devenit credincios. Dacă era credincios, evident, și-a păstrat credința și a devenit și mai credincios. Și a îmbunătățit-o. Și a întărit credința. Și a întărit credința. În acest fel, consider că au mers lucrurile și în ceea ce privește pe centurionul nostru și pe sluga sa. Da, e bine că ați făcut această subliniere a termenului din limba greacă, pentru că, pe de o parte, înțelegem, întotdeauna s-a zis și în tâlcuirile la această evanghelie pe care le-am mai citit eu de-a lungul timpului, întotdeauna se spunea că de bună seamă că această slugă sau acest slujitor sau acest rob al centurionului sau sutașului și-a împlinit foarte bine slujba sa, încât acest centurion sau acest sutaș a apelat la Mântuitorul, cum am zice, în disperare de cauză, pentru că era pe moarte, nu? Da. Și deși, iată, dumneavoastră a zis mai devreme că exista posibilitatea de a schimba, de a înlocui, oricând, aveai drept, dacă nu greșesc, de viață și de moarte asupra da. Robilor tăi, exact. Ca stăpân, exact. A lor. În totalitate. Și puteai să le faci orice. Puteai să-i vinzi la alții, în cazul cel mai fericit. Dar probabil că, iată, este vorba mai mult decât o împlinire a unor îndatoriri, să zicem, casnice, de o loialitate, am spune, nu? Dacă sigur vorbim da. În termen de prietenie, în ce măsură, desigur, și de-a lungul timpului, mă gândesc, noi formăm sau dezvoltăm prietenii unii cu alții, dar nu mă îndoiesc că chiar și în relația stăpân-rob au existat sau s-au depășit acești termeni, nu? De stăpân-rob strict în sensul dat al cuvântului. Și probabil că este grăitor din această perspectivă ceea ce a zis. Și pe de altă parte mă gândesc iarăși la faptul pe care l-ați menționat, că un păgân, un politeist, un neiudeu, un neînchinător la Dumnezeu cel adevărat, nu? Ajunge să se adreseze Mântuitorului cu atâta credință. Un ostaș credință. Care a cu siguranță a săvârșit și crime în viață. Apoi un ostaș care a ocupat și ocupa exact, un poporul, rol... era detestat exact. Pentru că era o armată de ocupație, nu? Cum avem și aici la doi pași acum zilele noastre. Dar totuși, vedeți, această... mi-am adus aminte în timp ce ziceați de o exclamație a Mântuitorului când zice într-un alt context: adevărat vă spun, nici în Israel n-am găsit atâta credință. Deci Dumnezeu îi laudă pe exact. Alții care, deși n-au religia poporului ales, cum am zice și cum se zicea și pe atunci, iată,
cum ajung să crească în ochii Domnului? Mântuitorul spune ceva similar, dacă nu mă înșel, și femeii cananence, fiindcă am discutat despre ea. Și chiar și sutașului din această pericopă, relevând faptul că sufletul omului este deschis către Dumnezeu, indiferent de barierele acestea sociale, etnice, religioase chiar. Și asta s-a întâmplat pe tot parcursul istoriei. Însă în perioada respectivă, societatea evreiască, foarte conservatoare de altfel, mult mai conservatoare decât în ziua de astăzi, considera pe ceilalți, englezii au un termen generic pentru ceilalți, gentile, ceilalți, că erau de origine, eu știu, grecească, că erau de origine persană, că erau de origine romană și așa mai departe, nu puteau să aibă o legătură cu Dumnezeu, deoarece erau considerați singurii aleși, ei fiind poporul sigur, ales. Da, sigur. Prin urmare, treceau foarte mult cu vederea acest aspect al aproapelui, cuvântului, cine mi este aproapele, pe care Mântuitorul l-a clarificat în activitatea sa mântuitoare de pe pământ. Și acesta este un exemplu, unul dintre multele exemple prin care Mântuitorul ne oferă imaginea universalității creștinismului, universalității iubirii lui Dumnezeu, dar și a iubirii omului față de Dumnezeu. Fiindcă omul este creat, omul este născut cu această dorință de a-L cunoaște pe Dumnezeu, această dorință interioară, această dorință intrinsecă. Practic Dumnezeu se află în conștiința omului. În conștiința omului. Din start. Și omul îl caută. Omul îl caută în diferite moduri, în diferite feluri. Spunea un teolog, am un lapsus, nu mai mi-aduc aminte numele lui, preciza faptul că tot ceea ce facem în viață, indiferent că suntem creștini, indiferent că avem altă religie, faptul că mâncăm, de la cele mai mici aspecte ale vieții, până la studii, până la a merge la biserică și așa mai departe, inclusiv reușitele noastre, țin de strict de viața noastră spirituală. Sau, mai bine zis, fac parte din viața noastră spirituală. Restul contează extrem de puțin sau aproape deloc. Practic, toată economia asta a vieții pe care o trăim pe pământ este de natură spirituală sau este sub tutela spiritualității. Este destul de greu a explica în câteva cuvinte aceste idei, însă probabil telespectatorii noștri cunosc și de la slujbele la care au mai participat la biserică îndemnurile părinților slujitori și al episcopilor de a se ruga, de a aloca mai mult timp rugăciunii, tocmai pentru a umple viața noastră, fiecare moment, fiecare secundă al vieții noastre, cu mai multe lucruri închinate lui Dumnezeu, mai multe lucruri spirituale, care să prevaleze, care să ne apropie mai mult de Dumnezeu, față de lucrurile minore, materiale, pe care le facem conștient sau inconștient. Practic acest lucru este o parte a Evangheliei. Fiecare lucru pe care îl facem noi de zi cu zi face parte din viața noastră spirituală, o învățătură, un lucru desprins din pericopa de astăzi, dar din întreaga Evanghelie. Și cum zicea Sfântul Apostol Pavel, răscumpărați vremea că zilele rele sunt. Și tocmai de aceea, sau pe aceeași linie mergând, avem nevoie, în primul rând, de Sfânta Scriptură, să învățăm. Am auzit că ați zis,
mai devreme că ar fi bine ca studenții noștri la teologie să citească, să aprofundeze puțin această Evanghelie, dar subiect, în general Sfânta Scriptură. Fiecare eveniment. Da, este parte. Oricum, apropo și de Sfântul Ilie și de cărțile 3 și 4 regi, deci din Vechiul Testament, sunt foarte multe lucruri care merită citite și merită în același timp împropriate, pentru că de aceea avem Sfânta Scriptură, ca să o putem, să ne putem folosi de ea pentru binele nostru vremelnic și veșnic. Cercetați-le pe toate și alegeți ce este bun, așa cum ne spune Sfântul Apostol Pavel. Așa este. Și este un îndemn nu numai pentru studenții de la teologie, dar și pentru fiecare creștin în parte, să nu renunțe la lecturarea acestei cărți sfinte, ci așa cum în fiecare dimineață sau în fiecare seară alocă puțin timp sau mai mult timp rugăciunii, în decursul zilei să aloce timp lecturii Sfintei Scripturi, deoarece și aceasta este o rugăciune în sine și o formare a sufletului, a spiritului nostru, dar și a minții noastre. Este ziditoare a minții, anaginoscomena, cum spun grecii. Părintele Teofil Părăianu, într-un program de viață duhovnicească recomandat tinerilor, dar nu doar tinerilor, deși el era duhovnicul tinerilor și mai ales lor se adresa, spunea că ar fi bine ca fiecare să citească cel puțin două capitole din Noul Testament, din Scriptură, pe zi. Noi am zice astăzi, după ce părintele de Iacahuș vor fi aproape 10 ani de când nu mai este, da, vom zice că ar fi bine să citim măcar ceva, să o deschidem, am zice. Măcar să o deschidem și sau măcar aș propune eu să înțelegem sensul adevărat al Sfintei Scripturi, fiindcă nu este o simplă carte, este o carte așa cum a fost abecedarul, deși abecedarul e o carte fundamentală a culturii și a vieții omului, sau nu este o carte beletristică, însă este fundamentul vieții spirituale a fiecărui creștin. Și consider că ar trebui o atenție mai mare alocată asupra acestei cărți. Desigur, rugăciunea are rolul său, împărtășirea are rolul său, mersul la biserică de asemenea, dar vedeți că și la biserică ascultăm lecturarea din Sfânta Scriptură. Prin urmare, ar trebui fiecare moment al vieții noastre să-l cugetăm, de fiecare dată să înțelegem vremelnicia vieții pe care o trăim și ca atare, în urma acestui gând, să ne dedicăm mai mult vieții spirituale, să ne dedicăm mai mult lui Dumnezeu. Un student de-al nostru relata recent faptul că obișnuia să meargă cu părintele de la parohia unde activează, să meargă pe acasă pe la credincioși, cu ocazia sfințirii caselor, dar și cu alte ocazii. Și spunea că a văzut nu odată credincioși care, în momentul în care a ajuns cu preotul, cu părintele în casă la ei, au scos repede din raft Biblia sau Noul Testament și acolo unde au pus bolul cu apă sau ce mai pun fiecare, ce repede au pus și Sfânta Scriptură acolo. Sigur, oamenii o păstrează ca pe o carte sfântă în casă și toți o avem la loc de cinste așezată, Biblia, respectiv Noul Testament, însă ar fi bine ca nu doar să îl păstrăm într-un raft sau să păstrăm în raft o astfel de carte, ci cum aveți dumneavoastră deschis acum în față, să o deschidem toți, cât mai des. Să știți că există două feluri, dacă stau și mă gândesc, există două feluri mari de sau două forme mari de devoțiune sau de raportare față de ceva sfânt. Specific religiei păgâne era să nu atingi piatra respectivă, fiindcă e atât de sfântă, atât de aproape de zeitate, de zeitatea pe care o reprezintă, statuia zeului sau așa mai departe,
fiindcă s-ar putea să ți se întâmple ceva rău. Chiar și în religia iudaică avem un conceptul acesta în legătură cu chivotul legii, care a avut un efect similar față de cei care nu au fost circumspecți. Și în creștinism, cealaltă perspectivă este apropierea mai mult de sfințenie. De exemplu, avem o carte sfântă, avem o icoană sfântă, avem biserica, avem ceea ce este cel mai important, trupul și sângele Mântuitorului. Din câte știu eu, trebuie să ne împărtășim cât mai des cu putință. Tot din cunoștințele mele trebuie să mergem tot mai des la biserică, să ne închinăm la icoane, automat să citim din Evanghelie, să citim din Biblie, să ne rugăm mai des. Vedeți diferențierea aceasta între credința, modul de devoțiune creștin și modul devoțional al celorlaltor religii. Sunt fundamental diferite. Și conceptul acesta de iubire, pe care îl observăm în cuprinsul Noului Testament, plinirea legii. Practic, această plinire înseamnă tocmai iubirea, iubirea revărsată de Dumnezeu peste creația sa. Revelarea lui Dumnezeu în persoana Mântuitorului Iisus Hristos. Cât de aproape suntem noi de Dumnezeu? Cât de aproape, mai bine spus, cât de aproape este Dumnezeu față de noi? Cu mult, cu mai mult decât suntem decât, noi. Și decât ne putem de noi imagina. Sigur. Cu mult mai mult decât ne putem noi imagina. Fiindcă omul are această impresie că ceea ce este bun trebuie ținut deoparte, trebuie să ne întâlnim cât mai puțin cu obiectul sau persoana respectivă ca să nu-i stricăm din sfințenie. Însă creștinismul ne învață alt lucru, Mântuitorul ne învață alt lucru. Cât mai mult să ne apropiem de El ca să simțim această sfințenie și să devenim și noi Dumnezei. Să devenim și noi Dumnezei după fire, așa cum știm foarte bine, dogmatic, din dogmele bisericii. Domnule profesor Cristian Băleanu, ne apropiem încet de finalul celor 50 de minute aproximativ, plus minus, pe care îi avem la dispoziție pentru emisiunea noastră Cuvântul care zidește. Vă mulțumim pentru participare. Cu mare pentru drag, că mare drag, părinte. Textul acestei Evanghelii din Duminica Vindecării Fiului Slugii Sutașului, am zis și Fiului, iată. Da. Ceea ce nu-i greșit. Ceea ce nu-i greșit, da. Și atunci, pentru că ne-ați mai vorbit despre Sfântul Proroc Ilie Tezviteanu, un sfânt deosebit pe care se cuvine să-l invocăm, să-i citim acatistul, nu numai cu ocazia zilei prăznuirii sale de ieri, de peste an, 20 iulie, ci și cu alte prilejuri, mai ales că, iată, revenind, avem această situație în care și Patriarhia ne cere să înălțăm rugăciune către Dumnezeu fierbinte pentru potolirea Arșiței și pentru venirea unor vremi cu ploi la bună vreme, cu ploi care să aducă roade pe pământ pentru bunăstarea oamenilor și a animalelor totodată. Vă mai așteptăm, sperăm nu atât de rar încât venind încă o dată să observați o altă schimbare a studioului, încât acum n-ați mai fost de ceva timp și au fost mai mult părinți profesori de la noi de la facultate, mai ales că avem în perioada aceasta admiterea, iată chiar mâine este o nouă admitere la Facultatea de Teologie din Timișoara pentru anul întâi, pentru 4 ani de studiu, începând cu anul universitar 2024-2025. Vă mulțumim încă o dată pentru prezență. Și eu vă mulțumesc, părinte, și îmi doresc ca această discuție să ajungă la sufletul telespectatorilor noștri și pe viitor să contribuim, cum am contribuit și astăzi, la zidirea duhovnicească a tuturor celor care ne ascultă. Și ne privesc și ne ascultă. Și ne privesc și ne ascultă. Bine, mulțumim. Vă mulțumim și dumneavoastră, dragii noștri privitori, ascultători. Nu uitați, luați Biblia din raft,
puneți-o pe masă, deschideți-o, citiți-o, rugați pe cineva să vă interpreteze ceea ce nu ați priceput. Doamne ajută, săptămână binecuvântată tuturor!